Bună seara. Deci dumneata ești unchiul la soacra lui Dragoș. Ești de analizare? Da, poftiți. Dar domnul a servit ceva în seara asta. Sigur că da. Am cinstit un Sauvignon. Cum spuneați că vă cheamă? Lăzărescu Dante Remus. N-am înțeles. Încă o dată vă rog și mai cu nerv. Lăzărescu Dante Remus. Lăzărescu Dante Remus. Dați-mi voie să-l înregistrez. Ai un nume important, Nenea Lăzărescu. Noi acum o să-ți facem o poză la tomograf. Ce zici, te bucuri? Deci, tataie, ceva e stricat aici, dar ai ceva și aici, pentru că așa zice la analize, înțelegi? Hai că o să meargă repede, că se sare peste contrast. Și o să avem o poză la pateu și una la mansardă. Ține asta. Ia spune, domnul Dante, te doare ceva acum? Mi s-a umflat burta la spate. Cum ai spus? Ce zice? Mi s-a umflat Îl doare burta. la spate. Noi l-am luat de acasă cu grețul și cu migrene și zice că îl doare capul de dimineață. Vecinul care l-a găsit zice că a vomitat cu sânge. Ar fi fost cojițe de tomate. Nu, că zicea că a vomitat cu vinișoare. Definește vinișoare. Nu știu, așa a zis el. Hai să-l dăm pe tobogan. Da, domnul doctor.